Era bine dacă rămânea. Nu mai dau. Dacă să mă căca de prostul, ia, pau. Îți dăm pe internat. Îți dăm direct. Sorine, mai una. Dacă dați pe minge, dacă ne Dar mai mereu da el! Nu mai dau un silicat, Lasă-mă filmatul, sună la Uite una mingea. Beau. ăla nu-i sănătos! Nu-i sănătos! Bă, mingea o ține o cracă la urmă, o cracă putere. Uite, sapă și mireasa. Băi, nu știu dacă avea fustă. Bă, bunica. Zi la bunica. Ali. Sorinei, caz bă să am și eu ce da la știri. Dă-o pe internet, bă. Caz bă ca să iau. Bă, unde-i mă sticla? Mai sus. Poate mai face așa și de... Coboară băi. Bă, mai pot să mă strâng. Uite-mă mai sus. Trebuie să-l dai, Mai sus, bă, Sorin. să-l dai pe internet, bă! Bă, craca e, Sorine, e uscat. Hai pe Lița, bă, nu lua. Nu știu să mă filmez să? Să uite ce mai vine la Gabi! Coco, Gabi, Să uite la Gabi? stai, bă. Să uite ce mai vine la Gabi! Zeta bă. Chiar e mai mulță. Sorine, pune piciorul aici pe comuna că o să-l scap! Bă, să-l scap! A dat cu mâna, a dat. Te ajut, te ajut. Sorine, minge, bă, uite acolo. Hai de la săpata. Pentru Catalina. Hai de bună mea. Hai tu, te costum. Bună mea. Mai da. Mai dau. Uite, mă da să dai. Mă uit la rând. Uite mă că aici e Uite, Hai că sunt bravo, Sorinele. Mă, ce fac fatele.